Autovid.ro a lansat o nouă platformă pentru cumpărarea de mașini noi de la importatori și dealeri oficiali. Mecanismul e simplu și la îndemână. Practic, ceri oferta de pe telefon și ești sunat în cel mai scurt timp pentru programarea unui test drive. Salutare și bine ați venit sau revenit pe eBlog Auto. Probabil unii dintre voi știți deja că dețin un autoturism Mazda 3 din 2011, iar pentru cei care nu știți și sunteți curioși, puteți vedea că am postat un clip pe YouTube cu experiența de la un an de la achiziție. Ce vreau să spun este că acela a fost primul autoturism marca Mazda pe care l-am condus și am fost foarte încântată de experiență. După aceea am condus în cadrul eBlog Auto un CX-5, găsiți clip dacă vă interesează, iar acum a venit vremea pentru al treilea automobil marca Mazda. Și întrebarea este, poate Mazda 2 Full Hybrid cu motor de 1.5 VVT-i și echipare Homura să ofere aceeași bucurie a experienței de condus? Rămâne să aflăm! Acest model Mazda este rezultat al colaborării cu Toyota și cred că acesta este un fapt destul de ușor vizibil, nu-i așa? Poveste amuzantă. Există cineva în cartier la mine care are acest model. Când am văzut prima oară mașina și m-am apropiat și am văzut că e o Mazda 2, nu mi-a venit să cred. Am zis, wow, așa arată Mazda 2 acum? Da, așa arată. Dacă mașinile care arătau ca niște buburuze drăgălașe datorită liniilor curbe ar merge la sală, ar arăta așa cum arată Mazda 2 acum, datorită liniilor drepte și ale unghiurilor ascuțite. Avem un look dinamic, sportiv și totuși și puțin elegant. Avem jante în negru lucios. Dar știți ce? Și bordurile pe care le avem în unele parcări parcă sunt pe steroizi, așa că aveți grijă. Toate luminițele pe care le avem sunt LED. Faruri, stopuri, lumini diurne, proiectoare de ceață, semnalizatoare, tot. Este așezată pe jante de 17 inch și are un spațiu de stocare în portbagaj de 286 de litri. Aveți la dispoziție 5 niveluri de echipare din care puteți alege Prime Line, Center Line, Exclusive Line, Homura, pe care o avem noi aici, și Homura Plus. Cea mai notabilă diferență între Homura și Homura Plus ar fi plafonul panoramic și sistemul de navigație, dar spuneți-mi voi mie, câți dintre voi folosiți sistemul de navigație al mașinii? Mazda obține un look mai fresh în habitaclu, operând cu detalii, pentru că imaginea de ansamblu rămâne în esență una clasică, tradițională. Pentru că cei de la Mazda pun mai mult accent pe utilitate și să facă totul să fie cât mai practic pentru șofer, astfel încât funcțiile cele mai importante sunt puse la dispoziția șoferului cât mai aproape de volan și asta înseamnă că informațiile sunt în mare parte de găsit pe instrumentarul de bord, nu pe sistemul de infotainment așa cum se întâmplă la cele mai multe mașini. Bun, deci avem butoane fizice pentru sistemul de climatizare, câteva butoane sunt și pe tableta pe care o folosim să accesăm sistemul de infotainment. Avem butoane și pe volan, volanul este încălzit și din piele, îmbrăcat în piele este și schimbătorul de viteze. Și mai avem câteva butoane și pe consola centrală. Dispunem de spațiu de încărcare wireless, o priză, două sloturi USB-C. De precizat că la sistemul de infotainment ne putem conecta cu ajutorul Apple CarPlay sau Android Auto wireless. În ceea ce privește spațiul de stocare de la interior, cuvântul cheie este compact. Avem oglinzi retrovizoare rabatabile electric și sunt și ele de asemenea încălzite.
Scaunele sunt sport, reglabile manual și sunt încălzite. Bancheta spate este neașteptat de încăpătoare, am putea spune, pentru o mașină atât de compactă. Și ce mi se pare foarte drăguț este că spațiul destinat pasagerului care va sta pe mijloc este foarte confortabil. Pernuța aceea este foarte moale. În ceea ce privește siguranța în această mașină, avem asistență pentru schimbarea benzii, pentru menținerea benzii, senzor de parcare și frânare de urgență, recunoașterea indicatoarelor rutiere și alerte pentru depășirea vitezei. Legat de sistemul care te ajută să îți menții banda, mașina recunoaște marcajele albe, dar și pe cele galbene, cât și marginea drumului, indiferent dacă vorbim de borduri, iarbă sau pământ. Și funcționează și pe drum drept și în viraje, iar dacă nu se poate orienta după elementele pe care le-am enumerat mai devreme, se poate ghida după mașina din față. Să știți că sistemul funcționează foarte bine. Funcționează atunci când este activat cruise control-ul. Nu este de ajuns să fie activat doar lane assist-ul, după cum am crezut eu. Dar își face treaba foarte bine, l-am testat chiar în oraș, când traficul era mai lejer, mașina ține banda cum trebuie, frânează din timp, se oprește singură și din când în când îți cere să pui mâinile pe volan ca să se asigure că ești în continuare acolo și că ești atent la ce se întâmplă. Foarte important de menționat, Mazda 2 are o caroserie foarte rezistentă și asta fără a adăuga prea mult la masa totală a mașinii, care este de 1105 kg. Și datorită acesteia a obținut 5 stele Euro NCAP la capitolul siguranță la coliziune. În plus, are airbag-uri centrale pentru că în caz de coliziune laterală, șoferul și pasagerul să nu fie proiectați unul în celălalt. Sistemul hibrid este format dintr-un motor termic pe benzină cu un motor de 1,5 litri și un motor electric cu o baterie care are un voltaj de 177,6 volți. În total, acest sistem dezvoltă o putere maximă de 116 cai putere și un cuplu de 120 Nm. Avem tracțiune față, o cutie CVT și o performanță de 0 la 100 de km/h în 9,7 secunde. Despre cutia CVT, aceasta scoate un sunet specific, dar cumva mi se pare că sunetul nu este chiar atât de intens cum am întâlnit la alte mașini. Ori asta, ori într-adevăr sunetul este făcut astfel încât să nu fie atât de zgomotos, ori acesta se îmbină foarte plăcut cu sunetul pe care îl scot cei 3 cilindri ai motorului. Pentru că prima oară când m-am urcat în mașină, fără să mă fi pus la punct cu informațiile din fișa tehnică, am vrut să văd ce observ eu. Și ce am observat a fost sunetul și am zis, da, corect, asta e o cutie CVT. După care am zis, da, stai puțin că se mai aude ceva și pare că ar fi sunetul pe care l-ar scoate 3 cilindri. Da, avem motor în 3 cilindri. După ce dau o primă tură cu mașina, mă pun la punct cu ce scrie pe fișa tehnică, după care ies iar la plimbare și așa pot să văd ce am observat eu, ce este în plus pe fișa tehnică și cum se aplică ceea ce am descoperit că este în plus pe fișa tehnică în practică la drum. Avem și modul brake, care ne ajută cu regenerarea energiei la frânare, doar că intensitatea cu care se produce frânarea atunci când iei piciorul de pe accelerație nu este una foarte mare și nici nu poate fi setată, așa cum am întâlnit la Honda Jazz, de exemplu. De obicei îmi place să rulez foarte mult în modul brake pentru că mă ajută să mă folosesc în mare parte doar de pedala de accelerație, dar aici nu este cazul pentru că, după cum am zis, frânarea nu este suficient de intensă ca să faciliteze acest proces. Pedala de frână este destul de rigidă, cea de accelerație este puțin mai moale. Imediat după ce apeși pedala, frânarea intervine prompt, destul de intens, ceea ce mi se pare că îi oferă cumva încă o caracteristică de sportivitate a acestei mașini. Ca moduri de rulare avem modul electric, economic și power.
Pentru modul electric avem un buton special, iar pentru celelalte două moduri, sau 3, avem un alt buton. Și e cu semnul întrebării pentru că atunci când apeși pe buton, poți vedea în bord ori Eco, ori Power, ori nimic. Nu scrie nimic. Cred că e un fel de mod normal cum au alte mașini, pentru că între economic și power există clar o diferență în modul în care accelerează mașina, dar între modul nimic sau normal și power, diferența nu este chiar atât de mare. Ceea ce face că nu prea am simțit nevoia să rulez în modul power, deși eu de obicei power, sport, tot ce ține de câmpul lexical al acestui cuvânt, eu sunt fan. Dar nu a fost nevoie pentru că am fost foarte mulțumită de modul cum accelerează această mașină și în modul normal. Vreau să vorbesc acum de experiența de condus. Mazda 2 este proiectată în așa fel încât să-ți ofere un condus dinamic, agil, în oraș și stabilitate la drum lung. Și părerea mea este că i-a reușit asta. Ei au reușit asta proiectând centrul de greutate cât mai în centru și cât mai jos posibil, asigurând astfel stabilitatea și reducând ruliul. Pe un drum virajat, mașina se deplasează ca un tot unitar. E o senzație foarte plăcută. Iar volanul, care este parte din proces, din experiență, oferă o direcție precisă și mi se pare că este combinația perfectă dintre manevrabilitate și rigiditate. Cumva el este destul de manevrabil și poate că senzația de rigiditate o dă tocmai această precizie cu care reacționează mașina atunci când tragi de volan. Sincer, chiar nu știu cum să explic asta, dar este o senzație foarte plăcută să conduci această mașină. Singurul aspect care mi-ar fi plăcut să fie ușor diferit este nivelul de confort. Și înțeleg că spun asta despre o mașină care are totuși destul de multe trăsături sportive. Dar cu toate astea, mi-ar fi plăcut ca suspensia să fie puțin mai confortabilă. Este destul de rigidă, fiind o mașină cu precădere de folosit în mediul urban. Avem atât de multe denivelări și o groapă sau un capac de canalizare le mai ocolești, dar sunt anumite denivelări pe care nu le poți ocoli și te zdruncină puțin, adică, da, nu e grav, dar mi-ar fi plăcut să fie puțin mai confortabilă. Dar poate dacă era puțin mai confortabilă, se lua de pe altă parte, știți ce zic? În ceea ce privește consumul, valoarea oficială a consumului mixt este de 4,2 litri la 100 de kilometri. Eu am parcurs 110 km cu această mașină, mixt, pentru că am mers puțin și în afara orașului și am un consum de 7 litri la 100 de kilometri. Dar hei, știm cu toții cum conduc eu, am mai vorbit despre asta și a fost o singură mașină pe care am testat-o și cu care am scos un consum de care am fost absolut impresionată dată pe spate, nu peste spate. Honda Jazz, avem un review și pentru Honda Jazz dacă vreți să vedeți și să aflați ce consum am scos acolo, cu stilul meu de condus. Dar da, pentru Mazda 2, 7 litri la 100 de kilometri. Prețul pentru Mazda 2 cu echiparea Homura este de 28.400 de euro. În acest preț este inclusă și culoarea care este vreo 600 de euro. Și după cum am precizat, este penultimul nivel de echipare în funcție de cât oferă. Peste mai este Homura Plus.